Salutare! În episodul trecut am învățat cum creăm un obiect string și cum îl putem folosi. În episodul de azi vom continua să vorbim despre clasa string, mai exact vom învăța cum apelăm o metodă printr-un obiect de tip string. Ne gândim la un telefon mobil ca fiind un obiect al unei clase din Java. Un telefon mobil are o multitudine de aplicații, cum ar fi hărți, calendar, meteo, fotografii și multe altele. Fiecare aplicație reprezintă un tip de comportament al telefonului mobil. În Java numim un tip de comportament metodă. După cum am învățat în episoadele precedente, o clasă este formată din proprietăți și metode. Prin intermediul obiectului putem apela o metodă din clasă. Așadar, ca să putem apela metode din clasa string, trebuie să creăm un obiect pe care noi îl vom denumi mobil. Apoi, îi atribuim textul iPhone. Pe următorul rând, notăm obiectul urmat de un punct. După cum putem observa, se va deschide o mini fereastră care ne va afișa toate metodele existente în clasă. Punctul pe care l-am notat face legătura dintre obiect și metoda pe care urmează să o apelăm. Haideți să vedem cum putem apela o metodă în IntelliJ, pe care vă rog să-l deschideți să facem asta împreună. Am creat obiectul mobile, despre care am vorbit mai devreme, și acum vom învăța comportamentele celor mai folosite metode ale clasei string. Am notat metodele direct în parantezele systemout prin line pentru a afișa rezultatul obținut. Prima metodă despre care vorbim este metoda toUpperCase. Metoda toUpperCase transformă caracterele textului în majuscule. După cum putem vedea, în textul inițial, doar I-ul era scris cu majuscule. Abia după ce am aplicat metoda, toate literele au fost transformate în majuscule. Trecem la următoarea metodă, toLowerCase, care este varianta opusă a metodei toUpperCase. Această metodă ne va transforma toate caracterele scrise cu majuscule în minuscule, iar în cazul nostru va transforma doar prima literă. A treia metodă despre care vorbim este char@, care ne va afișa caracterul indexului pe care noi îl vom nota. În cazul de față, indexul indică poziția pe care un caracter o are într-un șir de caractere. Numărătoarea indexului va începe întotdeauna de la 0. După cum am notat în metoda noastră, caracterul afișat va fi I, deoarece este primul caracter din șir. O altă metodă pe care clasa string o are este contains, care ne va afișa printr-o valoare booleană dacă un caracter pe care îl notăm între ghilimelele duble se află sau nu în șirul de caractere din obiect. Am notat două situații, cea în care ne va căuta litera Z și cea în care ne va căuta litera E. Apoi va fi afișată, bineînțeles, o valoare falsă și una adevărată. Metoda endsWith poate verifica dacă șirul de caractere atribuit obiectului se termină sau nu în caracterul dat. Rezultatul va fi afișat printr-o valoare booleană. Am ales două exemple, E și H. Rulăm aplicația, apoi va fi afișată o valoare adevărată în cazul caracterului E, respectiv falsă în cazul caracterului H. Metoda indexOf este opusul metodei char@. În cazul metodei indexOf, aflăm indexul unui caracter dat. În cazul nostru, indexul caracterului H este 2. Ultima metodă despre care vorbim este metoda length. Cu ajutorul metodei length, putem afla numărul caracterelor din șir. După cum putem observa, textul iPhone are 6 caractere. Până acum, v-am prezentat comportamentele metodelor, doar afișându-le. În momentele următoare, vom învăța cum salvăm rezultatele pe care le obținem în urma aplicării metodelor. După cum putem observa în partea dreaptă a fiecărei metode, avem tipul de dată pe care metoda îl va returna după aplicarea ei. Rezultatul metodei îl vom
variabilă de tipul metodei. În exemplul nostru avem length, care va returna o valoare de tip int. În acest caz, vom crea o variabilă de tip int cu numele nr de caractere, căreia îi vom asigna metoda length. După rularea aplicației, variabila nr de caractere va avea valoarea 6. Revenim la IntelliJ să vedem cum putem face asta în cod. Aplicăm metoda toUpperCase obiectului pe care l-am creat mai devreme, mobile, între parantezele systemout prin line. Apoi rulăm aplicația. Rezultatul returnat este iPhone cu majuscule. Dar ce se întâmplă dacă încercăm să afișăm obiectul după ce am aplicat metoda? Obiectul nu a suferit nicio transformare și ne este afișată varianta inițială a obiectului. Așadar, aplicarea metodei asupra lui nu va avea efect asupra aplicației. După cum am spus mai devreme, pentru a putea stoca rezultatul pe care o metodă o va returna, este necesar să-l stocăm într-o variabilă. După ce scriem obiectul urmat de punct, se deschide fereastra cu metodele clasice. Putem observa în partea dreaptă a fiecarei metode tipul de dată pe care metoda o va returna, adică tipul variabilei în care urmează să ne stocăm rezultatul metodei. Vom continua să folosim aceeași metodă toUpperCase ca să putem observa diferențele. Creăm o variabilă de tip string pe care o vom denumi toUpperCase, apoi inițializăm variabila cu valoarea pe care metoda o va returna. Afișăm rezultatul variabilei toUpperCase și după cum putem observa, rezultatul metodei a fost salvat. Destul pentru azi, am acumulat cunoștințe suficiente pentru momentul în care ne aflăm. În episodul viitor vom continua să vorbim despre clasa string, mai exact despre concatenarea stringurilor. Până atunci, rămâneți cu bine și baftă la învățare!